conectat aparatul și îl pornim. După cum vedem, nu face presiune și nu se deconectează. Nu funcționează mecanismul total stop. Acum își desfacem și o să vă arăt care e problema. K5200, K5 obișnuit, K5200, K5 compact, are așa și carcasă. Interiorul este la fel ca și K5700. Tot K5 e făcut pe bază la aceeași. De acum la K5 Full Power Control, acolo este altă pompă. Și la K5 compact, care are alt carcas, care stă așa vertical. De acum acolo este alt motor. Pompa e la fel. Scoatem carcasa. Și vedem un K5 nou-nouț. Stare ca un aparat nou. Problema în cazul dat se ascunde aici la intrare. Este supapa bypass sau supapa de protecție care nu permite să crească presiunea mai sus de 140 de bari. În cazul pompelor date, problemele cel mai des apar pe supapă manometrică, pe supapă bypass. Din cauza că pompa este din alumin, metal, și în interior este plastic. Este din două straturi. Și între stratul de plastic și stratul de alumin, cu timpul apare oxid. Nu vrea să iasă. În cazul dat, trebuie niște clește mai puternici. Ajută astea. Și astea cam rău ajută, dar uneori ajută. Așa. Și observați, au ieșit și bucăți de plastic din interior. Asta ne spune despre faptul că între plastic și metal s-a făcut oxid și s-a micșorat diametrul cilindrului unde funcționează supapa dată. Cam așa. Acum trebuie să aducem diametrul în ordine. Îl facem la loc cum trebuie să fie.
de 18, trebuie de 16. Un cuțit pentru plastic, făcut dintr-un burghiu pentru lemn de 16. El în orice caz o lecțică e schimbată mărimea, nu-i standard. I-am tăiat centru și puțin l-am micșorat în diametru. Mai departe trebuie de luat cu Dreamlerul și de curățat în interior, de făcut să fie netted. Punem Dreamlerul la turații mici, montăm o periuță cu pasta goi, spate cu hârtie abrazivă. Dat surplusul de plastic, cum surplusul, deformările alea. Am poliruit, ungem chestia asta și o punem la loc. Intrat cu mâna. Ea trebuie cu mâna să intre și să iasă tot aproape cu mâna. În cazul când intră și iese greu, înseamnă că acolo este o problemă. Pentru ce am făcut noi tot asta? Ca să verificăm aparatul în ce stare este, cum funcționează, ca mai departe să știm dacă va trebui doar pompa de înlocuit. Pentru că în cazul dat, dacă sunt deformațiile astea, trebuie de înlocuit pompa. Partea superioară a pompei. Partea asta. Unde stă supapa manometrică și bypass-ul. Oricum îl verificăm. Ne uităm cum funcționează motorul, cum dă presiune. Poate să fie deteriorat și partea inferioară a pompei. Și în cazul ăsta nu putem să luăm, să înlocuim doar partea superioară și să credem că totul va fi bine. Cam asta. Ne ducem și îl verificăm. Mașina conectată la apă, la presiune. L-am pornit. Avem o scurgere cu presiune înaltă. Și încercăm să vedem și presiunea de. Presiune de lucrează corect, înseamnă că înlocuim doar partea superioară. Cam asta e tot reparația. În teorie el acum poate să lucreze mult și bine. În practică se primește că după așa reparații nu lucrează mult și iarăși apare problema. Cel mai bine e de înlocuit pompa. Cam așa. Plus la asta mă gândesc că va trebui de schimbat uleiul, inele de presiune se poate înlocuit. Și posibil că va mai lucra. Păcat. Și aparat bun.
La revedere, o zi bună! Dacă voi înlocui pompa și va fi ceva interesant, o să mai filmăm un film. Un content. Mai bine.